Salut fraților, am revenit cu marea mea colecție de petarde și artificii pe anul acesta în sfârșit. Pentru cei care vă așteptau, începem repede să prezentăm pentru că o să fie o filmare, cred, destul de lungă. Încep așa cu câteva brichete de-astea scumpe așa, petarde cu ață, fognitoare, niște petarde cu un foc de la Tropic, un catran de ăsta s-a prins petardele pe el, fitil de 3 mm și de 2 mm. Bun. Le lăsăm aici. Începem cu petarde cu un foc Piccolo de la Fire Show. Am mai multe cutii, nu stăm să le numărăm pe toate pentru că ar dura ceva. Sunt în jurul la 45, încă 3 aici și încă 20. Bun. Le lăsăm pe toate pe aici. Așa. Continuăm cu încă două cutii de petarde cu un foc Piccolo Corsair Class S. Am doar două cutii din acestea. Lăsăm aici o cutie de Piratchi cu un foc. Le-ați văzut oricum multe dintre ele și în episoadele trecute. O cutie de mini black petard. Două cutii de RC1. Petarde mai de calitate cu fitil. Două cutii de exploziv 1. Bun. Și o cutie de exploziv 2. Cam atât cu petardele cu un foc. Avem și petarde cu 3 focuri. Am pus un test recent. Petarda, sunt petarde geniale cu 3 focuri care chiar bubuie destul de tare. Ok, le punem aici. O cutie care mi-a rămas de anul trecut. Petarde cu 3 focuri de la Enigma. Bun, continuăm cu petarde cu 3 focuri de la Fire Show. N-am mai avut până acum. Am și din acestea câteva cutii. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cutii. Și din acestea, bun, continuăm cu niște triangle. Sunt destul de bune. Am pus și pe canal parcă un videoclip. Chiar bubuie acestea foarte tare. O să facem teste, fraților. O să urmeze multe teste. Mai am vreo 9 bucăți. Le lăsăm aici. Un set de Zuki. Petarde destul de slăbuțe. Pentru colecție merg. Teste. Mai am vreo 9 bucăți. Nu mai știu exact. Dumpum F2. Mai pus și din acestea. Petarde bune. De calitate. Continuăm cu mini dumbum. Mi-au mai rămas doar 5 bucăți. Din păcate. Bun. Un set de pe 1000, tot așa. Puțin mai mult de jumătate. 1,5 grame. Petarde foarte, foarte bune. Vom face comparații între ele. Vom face multe teste, fraților. Că avem de unde. Continuăm cu un set de Achtung. Sunt destul de interesante, cred că undeva la 3 grame au și flamă verde. FP3X Achtung se numesc. Nu scriu gramajul, dar am testat eu și sunt chiar geniale. Și vom mai testa. În fine. Mai am aproape, nu știu, 19 bucăți, parcă 17. Mai am 7 bomb de 3 grame. FP3 de la Iorghe de 3 grame cu flamă verde, cum știți voi, cele originale, cea mai mare calitate, doar 17 și din acestea, să vedem pe unde le mai punem. Acum avem FP3 de la Kragman, mai avem aici 7 bucăți, 3 grame, însă bubuie mai tare ca FP3 de la Iorghe, am făcut test. Sunt destul de faine, deci 7 bucăți plus 1, 2, 3, 4, 5, încă 5 și le punem și pe ele pe aici, pe undeva. O să fie cam complicat să le arăt așa pe toate. Continuăm cu două seturi de FS3
Fire Show, nici în acestea n-am avut niciodată. 3,3 grame, flamă roșie. Vom compara FP3-urile între ele, să vedem care sunt mai puternice și cu FS3-urile, bineînțeles. Bun, le lăsăm deocamdată așa. Continuăm cu SDT XP 010, undeva la 4 grame, bubuie foarte tare. Am mai testat. Mai am vreo 35 de bucăți, cred, 40. Atât are un pachet. Hai să le mai punem pe aici. Ok, a început să se strângă ceva. Bun. Continuăm cu Bomba Boom. 4,6 sau 7 grame, cred că 4,6. Nu cred că au chiar atât, pentru că nu bubuie chiar așa, wow, dar sunt destul de bune, bineînțeles. Și încă un set întreg. Ok. Lăsăm așa. Un set de Dragon Boom. Tot 4,6 sau 4,7, nu mai știu exact cât să vă spun, dar tot pe aici. Vom testa, să vedem care sunt mai bune. Hai să le mai lăsăm pe lângă Piccolo pe aici. Ok. Acum, Boom Boom, din acela vechi, cum știți, dar de fapt modelul cel nou de 5,5 grame, categoria P1, destul de complicat să zic că sunt legale, dar nu prea, emițătoare de sunet, puteți să le folosiți în pădure, nu oriunde. Ok. Voi așeza oricum la final totul mai frumos și voi lăsa poză. Avem și Boom Boom din acesta nou, Boom Boom 5G. Dacă v-ați uitat în colecțiile mele vechi, l-ați observat pe acolo. Ăsta chiar îmi place și o să facem comparația cu acelea. Ok. Hai să lăsăm pe lângă ele. Continuăm cu un set de Shark PS5. Au și flamă albastră care ține destul de lung. Sunt super faine, petarde de calitate. Doar 7 bucăți mai am din 10 are un pachet. Lăsăm aici. Continuăm cu un set de Titan Blitz Blue 3. Titan Blitz 3 Blue de 4 grame. Am mai avut și anul trecut câteva bucăți. Super fain. Efect de flamă albastră plus efectul acela cu scântei la băbuitură. Și bineînțeles că am și setul de Titan Blitz 5 Mix. Toate culorile, toate efectele. Vom face o comparație, un test seara între mai multe petarde de genul cu efect. Ok. Le lăsăm aici. Continuăm cu Scream 3S. 10 bucăți într-un pachet. Mai am vreo 7. Au flamă roșie și flamă verde. Dar după cum au culoarea aceea în capăt. Super faine. O să facem comparații acestea și cu Scream 5S. Diferența este destul de mare. Mai am 5 bucăți. Acestea au 16,6 grame. Scream 3 sau doar 5 grame, se vede aici. Bun. Așa, hai să le scoatem și astea să pară mai ok. Lăsați-le așa. Bun, hai să continuăm cu câteva bombe care le-am eu bonus și le-am mai achiziționat așa. Le prezentăm destul de repede pentru că sunt multe și le am la grămadă. Avem aici o Little Cobra 2, Atomic Flash, un H1 Achtung, FP3 White, o Puma, o bombă care habar n-am ce este, o am de 2 ani de zile, cred, mai bine și nu am dat-o nici acum, dar o să o dau când va veni un mare test de vreo 40 de bombe. Mega 3 Explo, super faină de calitate, Apache Warrior, bun, 3 Color Salut, cred că au 3 grame și acestea, sunt destul de faine, un Color Flower, asta e destul de mare, cred că are undeva la 5 grame sigur,
Am un torpedo și un L Titanu de 2 grame, dar sunt petarde de calitate super faine. Bun, mai am un Shark PS5 din acesta mai vechi. Vom face comparația, bineînțeles, cu acesta. Da? Am aici un, nici nu știu cum îi spune, dar am mai văzut undeva oricum. Să vedem. Pyro Bandit. În fine, cred că este destul de faină. Vom vedea la test ce va putea. Un Titan Blitz verde. Va fi noaptea cu acestea. Pe aici. Ok. Mai am un Doom 2G. Pyro Bandit Angry Clown de ăsta. Super fain. Deci designul super și calitatea. Petardă mare calitate. O vom testa. Crazy Robots 5 grame. Și din câte știu, bubă mai tare ca bombomul. Ok, mai am un FP5 de la Funke. Asta îl voi da noaptea deoarece are o flamă care durează foarte mult și e păcat de el să-l dăm ziua. Oricum va fi pe canal. Ok, mai am un H4 Achtung. Am și Achtung acestea de acolo. Bun, și H1. Vor fi în test. Gorilla Bomb 8 grame. Destul de tare. Mai am două Achtung, nu știu cât au, sunt foarte mari, sunt faine de o colecție, dar nu știu ce gramaj au, poate maxim 3 grame. Așa. Continuăm cu două Funkelschlag, ceva de genul 3, roșu și verde, 5 grame, petarde de calitate, noaptea și acestea, flamă, roșu și verde plus efect ca Titan Blitz cu scântei. Am și Funkelschlag 10, tot așa roșu și verde, le mai știți, am făcut review la ele. Ok, super fine. Mai am un Nebelschlag galben, fumigenă galbenă plus bubuitură, 11 grame și ceva, nu mai știu exact. Bun, mai am un dinamit, o petardă foarte grea, zice, care e undeva la 100 de grame, dar are doar 1 gram și ceva, scria pe aici pe undeva. Petardă destul de slabă. La cât de mare e. În fine, pierdem timpul, o vom vedea la testul cel mare. Mai am un Banger, tot așa la test, și un Match Cracker. Îmi place care e chestia asta aici, foarte mare, joc de tare bubuie, dar vom vedea. Astea sunt așa bonus. Destule petarde s-au adunat aici, continuăm cu o petardă mai serioasă însă, putem să o numim chiar bombă, de lui Varana Profi, 45 de grame, de la Pyro Moravia. Ok, o ultimă bombă din seria de bombe, după aia continuăm cu artificiile. Bineînțeles că deja bănuiți și este Cobra 8, Diplasio Elio, Italia, 100 de grame. O jucărie mai periculoasă, mai calitativă, mai scumpă, dar la colecția asta trebuia să avem și așa ceva. Bun, hai să continuăm cu artificiile și începem așa ușor cu un set de candele romane de la Cometa, sunt de distracție, mai mult pentru copii, dar nu contează. Acum niște fluturași. Am aici un fluturaș pilot de la Triplex, mai am un fluturaș Vampir de la Classic și mulți fluturași de la nu știu de unde sunt, de la Gheorghe, mă scuzați, scria chiar aici, Mali Kamikaze. Am mai filmat cu aceștia, vom face o comparație cu toți trei, vom face un videoclip, sunt destul de faini. Bun, continuăm cu circoblițuri de la Fire Show, am două seturi, 6 bucăți aici. Nu știu dacă au efecte diferite, la cum sunt pozele așa afișate pe ele, ai zice că au, dar vom vedea. Și mai am un set întreg, 6 bucăți, scrie în română, Fire Show. În fine, continuăm cu două lansatoare sau Crackling Color. Bun. N-am avut niciodată din acestea.
Trebuie să fie faine, să sperăm. Vom filma 2 single shot-uri. Mai salut și tipul un salut. Super faine, au și suport, am avut și anul trecut exact la fel. 2 single shot-uri. Arată fain într-o colecție și sunt super șmechere. Continuăm cu o rachetă la care eu i-am pus un băț. O imitație de zinc 901, parcă avea vreo 12 grame. Vom vedea ce va putea, cum va bubui, cât se va duce. Ok, hai să o lăsăm, lăsăm așa, că nu știu cum să o pun. Începem cu baterii. Baterie cu 16 focuri. Fireworks, 16 focuri, 25 de milimetri. Fitil propriu și de rezervă. Bun. Acum o altă baterie. O baterie Fireshow. Tot cu 16 focuri, calibru 25. Designul fain. Așa. Pusesem puțin pauză, mă scuzați. Continuăm cu o altă baterie. A fost într-o colecție recentă. Pumpkins. 16 focuri, 25 de mm și aceasta. O punem deasupra că să mai avem loc. Continuăm cu niște baterii noi care nu le-ați mai văzut la mine. O baterie cu 16 focuri, calibru 25 Independence Night. 16 focuri, 25 am zis, fitil rezervă și propriu. Bun, super fain designul și efectul, din câte știu, e fain de tot. O baterie tot cu 16 focuri, 25 de mm Independence Day. Și aceasta e super faină. Bun. Ok, sper că nu o să cadă de aici. O baterie acum puțin mai mare. Hai să vedem cum fac. Ok. Tot de la Fireshow, fitil principal și de rezervă. Happy Light. 49 de focuri, calibru 20 de mm. Ca și calibru mai slăbuț, dar este mai mare, are un alt efect. Ok, continuăm cu bateria de anul trecut care a rupt la mine, a fost bateria principală. Dacă vă aduceți aminte bine, dacă nu, vă arăt acum, bineînțeles. Baterie cu 51 de focuri, calibru 20, 25, 30 de mm, bateria mea masiv. Super fain această baterie, este genială, efecte multe, garantez. Am video cu ea separat pe canal, vă puteți uita. Ultima baterie a acestei colecții, nu știu dacă este neapărat mai tare, dar are un alt efect și e destul de faină. Baterie exclusiv la Fireshow, 49 de focuri, calibru 25 mm, este destul de mare. Chiar dacă aceasta are și calibru 30, mă așteptam să fie mai micuță, este destul de mare. Ați văzut-o și pe aceasta, ultima din această colecție, care sper că a ieșit și a meritat așteptările. Baterie de calibru 100 de mm, 4 inch, este efectul. Ok, asta a fost colecția mea. Îmi pare rău că am filmat-o așa. Chiar a ocupat ceva spațiu și nu aveam unde să le pun pe toate. Vi le mai arăt așa în mare. Dacă vă place, fraților, dați un like, abonați-vă, vor urma teste, multe teste, da? Avem de toate. Ce să vă arăt așa mai detaliat. Nu o să iasă chiar atât de lung, totuși video m-am grăbit puțin că nu aveam memorie, puteam să filmez maxim o jumătate de oră, am filmat până cu vreo 20 de minute. Multe bombe aici, o să avem, fraților, din toate. De-aia nu prea mai postat în ultima vreme, pentru că așteptam să vină și coletul ăsta, să am mai multe. Petarde de calitate, asta e colecția. Avem artificii, avem bombe, așteptăm anul nou. Și vă spun la mulți ani, fraților, pentru că asta e obiceiul la noi. Cât mai multe, cât mai multe. Sănătate să fie,
să le dăm pe toate, să avem timp de așa ceva. Artificii mult mai multe decât am avut vreodată, bombe, nu mai zic. Nu mă întrebați de prețuri, ce vreți să vă spun, cu ce vă ajută dacă oricum nu le procurați, n-aveți de unde, e greu. A costat destul de mult. Dacă vrei să-ți iei ceva cu adevărat și îți dorești, poți să spui un ban departe, dacă chiar îți dorești cu adevărat, mă refer la cei mai mici. Bine, măcar să ai de unde să iei. Bun, foarte multe de zis, m-am lungit cu vorba și colecția s-a terminat. Nu contează. Like, fraților, aici vă las. Numai bine, urmează teste.